școli și licee, atât din media cât și din prejurii, se va desfășura pe două părți. Primele școli până la 12:30, deci 2 ore jumate, pe urmă o pauză de o jumătate de oră ca juriul să se dezvoltească și pe urmă încă 2 ore jumătate pentru celelalte școli care au rămas. După evoluția ultimei școli, o să fie o pauză mai lungă pentru deliberare. Ceea ce vă rog eu în mod special, în pauza aceea, să nu vă împrăștiați, să nu plecați acasă, pentru că să rămâneți, să luați premiile, să vă luați diplomele, să vedeți și voi ce ați făcut voi, să vedeți ce au făcut și colegii voștri. Cam atât despre această evoluție. Prima școală care va deschide acest festival, a noua ediție a Festivalului Biblicul din nou pe scenă, este Școala Gimnazială Bratei, pe care am să o și rog să se prezinte și dumneavoastră o să vă prezentați singuri, ca să învățați să vă prezentați, vă cunoașteți colegii, vă cunoașteți profesorii, știți ce piesă jucați și vă obișnuiți și cu scena și cu microfonul. Deci, prima școală care va deschide această ediție este Școala Gimnazială Bratei.